Salutare tuturor, eu sunt Răzvan și astăzi jucăm o mapă cu David, jucăm penalturi cu David. Prezintă-te! Salut, băieți! Așa, l-auziți cam încet, dar asta e partea a doua. Haide, de ready! Cu Mortis să jucăm. Cu Mortis, Bringer of Death. Uitați aici câte spune. Probabil unii aveți și... Așa, hai că mi-au și o Gala Mortis, că și l-are Gala Mortis. Eu dau primul. Ok. Pentru că eu am făcut mapa. Așa. Bă, tu ce chema mapa aici? Hai. Hai, bă, la tine dau în cealaltă. Stai că... Nu, e să cred. Nu, de aici, Păi... de aici, de aici. Dar de ce de aici? Hai. Dar nu, mă, am zis Ba nu da, schemă. ba da, bă, că și tu știi să o faci. Arată-ne, bă, că și tu știi să o faci pe bune. Ok. Și tu știi să o faci. Că trebuie cu schemă, ca să prindem mai multe vizualizări. Vezi că dacă ți-o iau, eu o dau. Păi da, bă, dar trebuie să dai șut, nu trebuie să intri cu ea în poartă. Acum eu o dau. Bucă-se. Nu am somn. Hai, acum să facem fără scheme. Asta fără scheme. Okay. Nu, bă. Hai, Următoarea. Ok. Cu stu facem. Omul meu își dă pumnii în telefon. Dacă ați putea să-l vedeți. Eu ți-am dat like. Mersi. Că asta trebuie să facă și abonații noștri. Când se uită la acest episod. Hai acum cu stu. Ok. Ioi. Dar ia-ți primul gadget, ia-ți primul gadget. Nu e. Și puneți +1 la gear. Ok. Adică gaga. Saso, Kaiser, nu. Saso. Eu dau primul. Bă, Cine zice ăla? Bă, da, doi, da. Bine, mă, hai, dă-i tu primul. Adică gaga. Da, unde e a ta? Aici? Da. Da, dă-i, bă, de acolo. Care super. Saso, Kaiser, nu, mânca-mi. Nu mai râde. Ce era să zici? Nimic. A, bă, du-te la tir. Așa, hai. Da, știi că eu știu acum unde ești. Sasoca. Cel mai prost portar de pe planetă. Bă, dar câte mai dai? Bă, Morris! Stai, aștept. Esi ca vaga, Dar m-a spawnat fix în poarta ta. Nu dau gol. O, da. Dar dă, bă, de la boxuri. De la back. De fit. De fit zici numai. Vedeți ce? Să nu vă abonați la el. Ba da, abonați-vă. Păi dacă mă enervează, eu ce să-i fac? Vedeți ce urât vorbește? Ca El tine. are 9 ani, face 10. Și tu ai 7 și înjuri de ce? De ce mă? Am 7, am 9. Înjuri de... Am 9, nu te mai gândi. Ai 7. Am 9. Atunci eu am 11. 11. Păi da, bă, eu chiar am 11. Da, 11. Da. Ai 11. Da, 11. Eu sunt născut în 2013 și ăsta e născut în 2000. Stai că nici nu știu, în 2005. Că nici n-am făcut 9 ani. Ezi ca vaga. Noi mâncăm tachis. Bă, dar nu mai lua, bă, tachis. De câme? Că nu mai sunt. Mai vreau să facem challenge. Eu dau primul. Că ai câștigat tu. Dacă ai câștigat tu.
Stai, bă! Ce prost! Se repetă. Pe bune. Că am fost prost rău. Atunci trebuie să dau și eu. Nu, bă, se repetă. Bă, dar ești slab, nu mă mai omoră, ofti căcatule. Ăsta nici nu știe să ia mingea. Îl bat. Chintu-mă fada la fada. Nici n-ai dat gol, slabule. Nici... Era să te omor la bine. Să mănânc toți tachizii. Nu-i mânca, că mai facem challenge-uri. Dar noi avem tacax. Chintu-mă fada. Patara, tata. Azi, bă, că mănânc și eu un tachis acum. Am luat cel mai mic tachis. Bă, e bun. Mâncăm din ăla, tachis cu dragon. Bă, mai ai ceva duce prin casă. Nu. Bă, da, facem episod, nu mâncăm. O scuze. Hai, bă, unul cu bucăiță. Hai, Blind Piper. Știi ce-i Blind Piper? Nu știi? Atunci, bă, ideea e, noi jucăm Cu Piper. nu, unul dintre noi joacă cu Tic. Ok. Hai că joc eu cu Piper ca seară. Deci ideea e, uite-te pe mapă, dă-i pe ăla, dă-i pe așa, pe semnul exclamării. Și tu vezi că e un loc în care, gen, gândește-te, tu trebuie să ții Barley ori Tic, care puțin HP. Ai înțeles? Da. Așa. Alegeți unul dintre ei. Ți-ai ales? Ce? Să stai. Păi nu contează, trebuie să ai unul cu cât mai puțin HP. Bă, dar nu mai mânca tachis, bă, că nu suntem la ora de mâncat. Suntem la ora de... La ora de pisare. De când a venit la mine facem episoade. Vezi că tu trebuie să mă ajut să spargem boxurile. Avem boxuri ca să-ți dau one shot, știi ce zic? Adică, în caz dacă gen să te nimeresc cu one shot să-ți dau. Sasokajanam. Ajută-mă să spar boxuri, bă, nici joc, vină. Te duce capul. Wow! Sparge. Și tu nu iei, doar eu iau. Ca să-ți dau one shot. Ha, mă, dă-i. Da, dă-i. Așa, bă. Ajung ca să-ți dau one shot. Sau, bă, sunt rasist. Era să te omor. Gata, bă, nu mai dau. Treci în portalul roșu. În portalul roșu. Ce portar roșu? Bă, ești chior. E lângă tine. Asta. Da, mă, treci odată, că mă enervezi. Așa, și acum fugi. Și-o trebuie tot să dau, în continuu. Da, bă, să mă uit la tine. Ce? Bă, dar n-ai voie să fugi. Trebuie să stai acolo până vine zona. Ești prost. Gata. Am câștigat. Nu mai mânca. Bine, mai mănânc, te mănânc și eu. Șmăcărendi. Șmăcărendi. Tu sparge boxurile pe bine. Ca să le spargi. Mor. Hai. Spargem boxurile. Tu de-abia acum ai ajuns? Glumești? Stai, ca să iau, mai sparge.
Dă-i, mă. Sorry. Noroc că nu aveam. Noroc. Să mor eu. Bă, dar dau cu autoatacul, că știu că boxurile sunt... Gata. Ho. Hai, du-te la tine în portal, mâncare. Hai, 3, 2, 1 și... Ce, caca? Hai! Deci avem un șarpe los. Lasă-vă șarpele, că doare. Ăsta știu cu un șarpe. Și-mi dă și mie. Bă, dar nu mai fă. Nu mai. Bă, da, joacă. Bine, acum mai joc eu cu tic, dar vezi că de data viitoare, când o să fii tu cu tic, ai voie să dai și în mine. Ca să avem timp limită, că așa durează prea mult, frate. Nu-și ocupare. Trebuie să spun eu alea, ca să dai mai mult de... Așa, sunt bune. Așa, luăm pun ăsta. Asta, ca să-ți dau un... Așa. Saso, Saso. Uite unde m-a spawnat. La mine mă spawn fix lângă tine. Saso, căcan. Păi unde-i pinul ăla, bă? Din box. Eu am ajuns deja. Tata e. Da, vino și ia-le, că eu nu le spart pentru... Bă, dă-te, că ești mort, mânca-mi. Așa, dă-te. Așa, ia-le și pe alea, ca să ai mai mult HP. Haide, bagă la maț. Hai să mor tu. Hai, du-te. Bă, dar ești slab, rău. Bă, dar ne lăsăm mai mult, că eu am făcusem... la mișto, ești terminat. Ești terminat. Am tras una la buci. Îi dau cu din astea de tachis în ochi. Încă una am tras-o. Nu mai plânge bebelușule. Ăsta-i bebeluș. Dă craci. Ha, bă, dar vino și ajută-mă. Da, nu vina mea, că mă e spune să nu știu. Că mă lasă de babalasă. Nu vreau să le iau acum, vreau să mă câte să spun. Mult. Ai mai multe decât data trecută. Aveai 17. Da, 19. Ai mai multe. Ai 20. Bă, da, dar lasă-mă să-mi fac și capul, te rog. Lasă-mă să-mi fac capul. Gata. Stai, nu. Dar te regen... Da, eu trebuie să merg ca să nu mai știu tu unde sunt. Am belit-o dacă știi asta unde sunt. Bă, dar nu mai sta... Dar nu sta pe teleporter, bă, stai în bușuri ca să nu știi unde ești. Am belit-o dacă tragi aici. Vezi că a voie să te omor. Bă, dar e imposibil! Trebuie și eu să iau! Au! M-am dat cu piciorul de metal. Bă, ia, hai, treci tu cu tic. Nu, treci tu cu tic, hai. Bine. Give me some soup. Give me some soup. Bă, dar trebuie să-mi zici unde ești, bă. Trebuie să-mi zici unde ești prima. Give me some. Sugar and spice. Dă-te. Give me some sugar. Bă, întorcești mingea.
Nu, bă, că nu știu. Le-am ajuns să spargi. Dă-i odată mai repede. Vini să sug. Haide, sparge, tataie. Te lași pe tine să-ți faci capul. Bine? Dar n-ai voie să o dai pe mine. Dar n-ai voie să o dai pe mine. Trebuie să o dai în buș la tine. Dă-te. Câte? O să iau 21. Vrei să vezi că-s 21? Da, fix 21 să frag. Poate-ți trag acum un hit. Dă-te. Asta e să fac acum. Să-mi bag. Stai. Da, dă-i mai aici. Da, dă-i la teleporter, că tu poți să-i dai. Dă-i aici. Hai să-mi bag. Hai odată, că vine zona tataie. Că poți să dai peste pereți. Hai deodată, tataie. Îți văd capul. I-am spart ăsta. E prost capul. Hai să-mi bag. Ce faci? Bine. Mai treci odată așa, nu te țin. Da. Poate te ține. Cam am tot în zonă. Sasogaj. Nu dacă ești gras. Ce gras. Dacă e? Te-i cu mânțăică? Bă, deci acum eu joc cu Barley. Ok, să fac cu pitarea. Eu o să joc cu Am Barley. făcut pe bună, bă. Să fac timpul. Data trecută când am dat... da, 1v1 nu cred că Aia a fost... Nu știu cum să explic, dar nu o să mai luăm paura. Niciuna. Mi-a căzut fața la unul meu. Ce, bă? Nu mai luăm power cube-uri, că se plictisește lumea. Cei care au ajuns până aici se plictisesc. Dynamite Song, Dynamite Song, Dynamite Song tutorial. Mon, diela. Taș, tataie. Haide, du-te în portal. Dar nu mai sparge, că nu mai sparge. Saxogaj. Vezi că trebuie să dăm o dată la 5 secunde, avem voie să dăm un hit. 1, 2, 3... Nu, eu am voie să dau o dată la 5 secunde. Crezi că te mori? Ce prostii! Băi! Saxogaj. Ce? Dar nu mai. Îmi bagă degetul în cur. Bă, deci terminat. Prea slab ești. Bă, e 1 și 46 de minute. Știu. Nu vrei să închidem episodul. Și cam acesta a fost acest episod. Sper că v-a plăcut și noi ne vedem data viitoare. Pa!